Mihai, ești clientul Bookkeepy cel mai entuziasmat, cel mai entuziast că facem interviul ăsta. Nu pot decât să mă bucur, să știi. Adică eu de regulă în toate colaborările, parteneriatele, dacă nu sunt entuziasmat, ceva nu e bine. Prin urmare, Ah, trebuie să fie entuziasm. Ăsta e un prim semnal că mergem pe un drum bun, știi? na, super, mă bucur foarte mult să aud asta. Și sper să îți susținem entuziasmul pe parcursul colaborării, Absolut, absolut. să zic așa. Vreau să povestim un pic despre tine și despre MedHub Consulting. De unde până unde, ce face special, cine sunteți ca firmă? Spune-mi un pic despre tine și despre firmă. Ok, deci eu sunt Mihai Tabacu și sunt fondatorul MedUp Consulting, o inițiativă antreprenorială care a început prin 2021 cu ideea de a sprijini alți antreprenori sau alte persoane fizice în propriile lor călătorii antreprenoriale, pentru că de regulă lumea are o frică de a apela la un consultant, la un specialist și voiam cumva să distrug puntea asta, podul ăsta, peretele dintre consultant și persoana la început de drum, antreprenorul care nu știe încotro să o apuce la începutul activității. Și ușor, ușor, pe parcursul celor 4 ani, aproape 5 curând, că în februarie 2026 se fac 5 ani, am reușit Mulți să înainte, da, mulțumim. Am reușit avem să de celebrat. Exact. Am reușit să creez, conexiuni cu foarte multe persoane, și aici ne referim și la persoane fizice, pentru că, nu am nișat activitatea să ne ocupăm doar pe, relația business to business. Avem, recurent și clienți persoane fizice cu nevoi diverse, pe care îi servim. Ce înțeleg eu este că te concentrezi tu și firma, vă concentrați mai ales pe noi antreprenori, proaspăt antreprenori care poate acum își înființează o companie, au nevoie de ghidaj în alegerea tipului de companie, alegerea formei de taxare, niște chestii elementare, poate la început de drum despre cum să facă business, să-și facă setup-ul financiar contabil. Îmi dai un pic mai multe detalii? Da, exact. Deci, printre principalele subiecte pe care le abordăm cu clienții noștri sunt, înființarea efectivă a companiei și în spețele astea, acordăm consultanță pentru alegerea formei potrivite în funcție de specificul, activității. Pentru că lumea vine de multe ori cu preconcepții. Eu sunt setat să am un anumit, regim fiscal sau o anumită formă juridică și, de multe ori ajungem să tragem concluzia că, de fapt, se potrivea un alt context pentru activitatea, respectivă. Și, de aici pleacă toată călătoria, pentru că din punctul meu de vedere, dacă ai un start bun și ești într-un setup, și fiscal și, juridic, corect de la bun început, scapi de multă bătaie de cap și de, reglaje pe care ar trebui să le faci ulterior, când descoperi de fapt că, în practică ți s-a dovedit că nu era o decizie, foarte bună și foarte, foarte aplicată de la început. Poți să-mi dai niște exemple? Poți să-mi imaginez, de exemplu, dacă vorbim de firme mici sau persoane, pot să imaginez că e o anumită confuzie între PFA, SRL, ce să aleagă sau despre ce vorbim concret? Da, Ce situații? cele mai frecvente situații se referă la comparația dintre, PFA și SRL. În special, clienții noștri sunt, din categoria freelancerilor de multe ori și, fie fac o tranziție de la un job corporate către, o activitate, cu o notă antreprenorială, fie vor să dezvolte o afacere în care să implice mai multe persoane. Lucrăm atât cu one man shows, cât și cu startup-uri care au mai mulți asociați de la bun început și, dacă ne gândim strict la partea de freelanceri, ei vin cu preconcepția, vreau un SRL, că am auzit eu, că e cea mai bună formă și cea mai, potrivită pentru mine.
Și aici, analizăm concret exact, specificul activității, care sunt, cerințele pe care le au clienții și ne uităm așa pe un orizont, și pe termen scurt și pe termen lung, care ar fi, posibilitatea de scalare a activității, dacă au planuri de extindere în viitor, astfel încât să recomandăm, forma cea mai potrivită. Cred că ești singura persoană care mi-a spus că, are expertiză în zona profesiilor liberale. E o zonă într-adevăr care, nu e atinsă de foarte multă lume, mai ales dacă ne gândim la, profesioniștii care, vin în sprijinul antreprenorilor, cu partea de setup, de înființare propriu-zisă a formei juridice, pentru că procesele sunt puțin diferite. Mhm. Înregistrarea standard la, Registrul Comerțului pentru SRL-uri, PFA-uri, întreprinderi individuale și alte forme, care se înregistrează la Registrul Comerțului, e, să zicem, procedura standardizată. Însă, dacă vorbim despre profesiile liberale, consultanții fiscali, notarii, avocații, traducătorii, uh, Arhitecți, arhitecți, exact, psihologi oare intră tot da, aici? și cabinetele de psihologie, ei au, niște cerințe specifice, de la organismul profesional care le, guvernează, activitatea și, de regulă, procedura de înființare are două părți. Odată autorizarea efectivă a activității la Colegiul Psihologilor, la, Colegiul Medicilor, la, camerele profesionale și ulterior, înregistrarea fiscală. Și de regulă lumea se cam împotmolește în cele 2 etape ale procesului și, pot să zic că, am avut, suficiente, colaborări de acest tip încă de la înființare. Am început cu, cabinete de psihologie și așa s-a dus, din vorbă în vorbă, câte o recomandare și-au venit, și alți profesioniști să apeleze la serviciile noastre pentru înființare. Mhm. Și ca să rămân la gama de servicii, Mihai Tabacu și Metab faceți, înființare de firme, consultanță, de ce gen? Consultanță, fiscală și generică de business, dacă vorbim de strategii de pricing, de exemplu, de strategii de dezvoltare, adică, pe alte, arii în afară de consultanță fiscală, oferim servicii încă din 2021. Consultanța fiscală am introdus-o, treptat, începând cu anul 2024 și în prezent, acordăm o atenție, sporită acestui segment, pentru că cererea este din ce în ce mai mare. Atât persoanele fizice cât și, firmele, au nevoie de suport în perioadele fie de tranziție, fie de, schimbări legislative și aici le venim în suport. Și, pe lângă serviciile de consultanță, pentru afaceri, mai oferim, nouă ne place să credem că suntem un one stop shop în care, oferim și, o paletă largă de servicii, ca omul, dacă vine și apelează la noi, să plece cu toate problemele rezolvate sau măcar cu niște direcții, clare, către care să se îndrepte pentru rezolvare și, oferim și consultanță în zona de, protecție a datelor, implementarea, diferitelor, acțiuni în zona aceasta. Oferim și servicii de, asigurări și pensii private, pentru că de multe ori, am văzut că, avantajele fiscale se leagă și cu zona de asigurări, și, de pensii, când vorbim despre deducerile pe care poate să le aibă o societate sau un freelancer atunci când ne gândim și la partea de, tax planning, dacă vrei să-i spunem așa, Mhm, și încercăm să oferim, și astfel de servicii, și în principal consultanță legată de astfel de servicii,
pentru că e important din punctul nostru de vedere ca, persoanele să înțeleagă, de unde vine nevoia de, tax planning, de unde, vin nevoile unui business de a, anticipa și de a avea, o predictibilitate în ceea ce privește activitatea lor de zi cu zi. O parte din aceste servicii sunt punctuale, one time only, altele din ele pot fi recurente, pe bază de retainer, pe bază de fee lunar, abonament. Care este modelul de business? Cum lucrezi? Noi de regulă ne adaptăm după nevoia clientului, avem, ambele tipuri de colaborări. De regulă apelăm la, servicii, one time only atunci când, persoana vine cu, o problemă punctuală, unde vedem clar, începutul, sfârșitul procesului și putem să ne uităm, exact la fiecare pas și să facem recomandări punctuale. Însă, cum noi ne axăm cumva și, mai mult pe partea de prevenție decât de rezolvare a situațiilor de criză și a urgențelor, intervine și, partea de abonamente lunare de consultanță sau abonamente cu un număr de ședințe, pe an, astfel încât, persoanele, atât fizice cât și juridice, să aibă o persoană de contact, pe shortlist, unde să apeleze atunci când au, nevoi punctuale. Mhm. Și atunci clienții vin către Metab pentru expertiză și rămân pentru handholding și suportul și accesul la expertiză pe durata colaborării. Exact. De regulă, și colaborările care încep cu un serviciu one time only ajung, ușor, ușor să se transforme în colaborări recurente pentru că, de cele mai multe ori clienții, văd valoarea pe care o oferim în diferite arii de activitate, și, apreciază constanța și predictibilitatea pe care le oferim, și paleta largă de servicii pe care o avem. Mhm. Nu am discutat încă de preț și știu că într-o piață precum România prețul poate să facă diferența. A, pe baza căror criterii sau cum se întâmplă pricing-ul la Metab? Dacă ne gândim la serviciile de consultanță, aici prețul, este stabilit, orar în funcție de spețele pe care le discutăm. Avem un tarif orar pentru ședințe generice de consultanță, pentru, o diagnoză așa la începutul colaborării, în urma căreia să dezvoltăm un plan de atac pentru următoarele prestări și, după ce, vedem exact care este, situația cu care ne confruntăm, facem oferte punctuale pentru, serviciile de care fiecare partener, are nevoie. Și atunci criteriile sunt genul de servicii, complexitatea, durata, mărimea firmei client. Exact, exact. Adică, noi pliem foarte mult, oferta, o facem tailor-made așa pentru fiecare client în parte, să ne asigurăm că includem exact ce servicii are nevoie, nu doar să încărcăm un contract, îți putem oferi și asta, și asta, și asta, dar într-adevăr, ei poate să nu aibă nevoie de toate acele servicii pe care noi le oferim. Prezentăm de regulă avantajele tuturor serviciilor conexe pe care le putem oferi într-o anumită situație, însă, rămânem foarte deschiși în parteneriat și, clienții de regulă, aleg cu ce tipuri de servicii, putem să-i ajutăm noi. Și cumva ofertele sunt, gândite diferențiat, în cazul persoanelor fizice, în cazul persoanelor juridice, în funcție de specificul, activității, pentru că dacă vorbim de o activitate mai complexă, atunci este posibil ca, nevoia clientului să fie una mai specifică și să necesite mai multe resurse din partea noastră. Ai un exemplu de activitate complexă ce ar intra în zona asta? Dacă ne gândim, o să mergem pe 2 exemple, un exemplu cu persoane fizice și un exemplu cu persoane juridice. Un exemplu, din zona persoanelor fizice ar fi, veniturile, obținute din străinătate, din zona de, criptomonede poate, pentru că, aici dacă ne gândim la întocmirea și depunerea unei declarații unice,
Sunt diferențe destul de mari între un venit din chirii, de exemplu, din România, Mhm. care este foarte clar în lei, se stabilește, clar de la bun început, dar atunci când vorbim despre criptomonede, uh, intervin, mai multe aspecte pe care ar trebui să le avem în vedere și de regulă, timpul pe care îl petrecem cu clientul pentru a-l face să înțeleagă raționamentele, fiscale din spatele impozitării veniturilor din criptomonede, uh, pot fi mai detaliate și să fie nevoie de mai multe resurse. Și, dacă, ne gândim la persoanele juridice, chiar am avut recent contact cu companii care desfășoară activități atât în România cât și în străinătate, și, dacă ne gândim la activitățile prestatoare de servicii comparativ cu cele care, implică vânzare de bunuri, e clar că o persoană juridică care are, tranzacții de importuri din țări terțe și vânzări către astfel de jurisdicții, implică un nivel mai ridicat de complexitate și, acordarea, consultanței în spețele de acest fel, poate să fie mai solicitantă. Dacă ne gândim la operațiunile în vamă, la fel, sunt niște formalități pe care o firmă care achiziționează sau vinde servicii, nu le are. Deci MedHub Consulting poate să operaționalizeze și setup-uri complexe, contabil-financiare, internaționale. Da. Am discutat mai devreme de ce MedHub Consulting este, furnizorul de servicii ideal pentru anumite tipuri de clienți. Ce înseamnă clienții ideali pentru MedHub Consulting? Clientul ideal pentru noi este, clientul entuziasmat, exact cum ai zis. Entuziasmul este o caracteristică pe care noi o oferim și, ne bucurăm să vedem când oamenii vin determinați, cu idei clare, mai ales când discutăm despre persoane care își înființează o nouă firmă. E un aspect foarte important, dar nu ăsta este criteriul definitiv. Putem să facem un trademark de enthusiasm on demand sau Exact. enthusiasm as a service, Da, da. EOD, EAS. Este inclus în toate contractele și, Mhm. noi ne așteptăm să fie bilateral entuziasmul, dar, suntem mai mult decât fericiți să fim noi primii cei care, manifestăm entuziasm pentru, activitățile clienților, pentru că fiecare vine cu povestea lui și nu pot să spun că există vreun client, de pe urma căruia să nu fi învățat nimic. Toți clienții, vin cu spețe noi, cu spețe interesante, poate așa la prima vedere par, generice, dar, după ce intri puțin în detalii vezi că de fapt el și-a pus amprenta acolo și, a influențat într-un mod sau altul, activitatea companiei și asta îi face speciali, pe piață. Dar, clientul, ideal, este, o persoană la început de drum care, își deschide acum o companie, fie ea un TFA, un SRL, o întreprindere individuală sau o profesie liberală și, care are deschiderea, pentru colaborări pe termen lung, pentru că noi de regulă ne axăm pe colaborări recurente, pe termen lung, în care să oferim, servicii de suport în activitățile, de zi cu zi, ale lor. Și, o altă tipologie de client pe care o urmărim sunt, firmele care, s-au înființat de ceva timp pe piață și poate au nevoie de asistență în implementarea modificărilor fiscale în activitatea lor operațională și au nevoie de puțin ghidaj în, redactarea de politici, în, implementarea efectivă a modificărilor care le afectează în zona lor de activitate. Firme mici și foarte mici sau pentru firme proaspăt înființate. Una dintre cele mai mari probleme este chiar șocul de a începe ceva pe cont propriu.
Și aici intervine entuziasmul de a-ți ține în continuare ca, proaspăt antreprenor, să-ți ții, energia intactă, puterea de lucru, să ai încredere, dar apoi văd și probleme de genul: de unde vin clienții? De unde vin banii? Cum fac profit? Cum scalez? Lucruri de genul ăsta. Cum, ce gen de provocări vedeți voi în piață și mai ales în mod special cu clienții, pentru care lucrați, împreună cu care lucrați? Exact cum ai spus, de regulă, în primii pași, entuziasmul cu care au venit se transformă într-o panică și, un cuvânt cheie pe care l-ai menționat și tu, Alex, a fost încrederea. Noi, încercăm să transmitem încredere încă de la prima discuție și să lăsăm clientul să înțeleagă că, indiferent de, problemele pe care le întâmpină, are la cine apela pentru un punct de vedere, pentru suport practic în activități. Dar, printre problemele pe care ei nu le au în vedere chiar de la bun început, sunt de regulă probleme legate de, finanțare și optimizare de cash flow, pentru că, plecând de la un job corporate, de exemplu, unde, aveai stabilitatea, unui salariu lunar, acum în lumea antreprenoriatului te întâlnești cu situații în care clienții vor să-ți plătească la 30 de zile, la 60 de zile, la 90 de zile și, puțin planning în zona de cash flow îi ajută la început de drum, pentru că, poate nici nu s-au gândit la situația asta și au un șoc atunci când citesc, contractul. Da, avem un termen de plată la 90 de zile și întrebarea către noi este: și eu ce fac în perioada până primesc banii, pentru că, de regulă au, la începutul, activității 1, 2, 3 clienți care, poate toți vor plata la 90 de zile. Și atunci, aici oferim puțin suport și ghidaj în optimizarea de cash flow, pentru că este esențial nu numai să ai promisiunea de a încasa, niște bani de la colaboratorii tăi, dar, și modalitatea de gestionare a banilor, zi de zi, lună de lună, pentru că au cheltuieli fixe cu personal, cu chirii, cu echipamente, care nu așteaptă 90 de zile să fie plătite. Confirm că în prima mea, inițiativă de antreprenor, m-am lovit de situația în care, clientul cel mai mare ar fi putut să plătească la un termen de 730 de zile. Adică vorbim de 2 ani în 2 care ani, da. tu prestezi serviciile, Da, da, și, da. aștepți. Timp în care ar fi trebuit susținut efortul de dezvoltare de produs, efortul de, implementare la client, servisare, totului tot, Da, Și evident confirm că, fără o bună planificare sau fără un backup în zona de finanțare, da, nu ai nicio șansă. Și da. atunci, extind un pic comentariu, comentariu devine întrebare, extind un pic ideea. Voi faceți și servicii măcar minimale de educație a clienților în zona asta? Le furnizați, eu știu, de la newslettere, la workshop-uri, faceți ceva în direcția asta de educație? De regulă, atunci când echipele mici din companii apelează la servicii de asistență pe diferite spețe, încercăm să adaptăm, un conținut, static, să-i zic eu, pe care să-l livrăm în cadrul unei discuții mai informale de regulă, pentru că, în cadrul, sesiunilor acestora de, educare, cum ai spus și tu, oamenii apreciază o transparență, un limbaj mai relaxat, să scoatem din sfera juridică, legislativă, astfel încât ei să înțeleagă mult mai bine, despre ce e vorba, aplicat pe situațiile lor punctuale și, am livrat astfel de sesiuni în cei, aproape 5 ani de activitate pe diferite topicuri.
legate de, fie de pe partea de resurse umane și planning al anumitor, fonduri pe care ei, le pot aloca în anumite direcții din activitatea lor, fie, dacă ne gândim la, modificările fiscale care au impactat pe toată lumea în ultimii ani și, s-au ridicat mai multe semne de întrebare, pe situații punctuale din companii, pentru că în anumite situații, legislația era destul de vagă și, aveau nevoie de, câteva direcții să înțeleagă mult mai bine cum se aplică și în cazul lor. Poți să dai un exemplu un pic mai concret? De domeniu, nu evident nu de anumită firmă, dar de domeniu, de gen de problemă. Da, o speță la care mă gândesc acum e, strict legată de, modificarea cotelor de TVA, din finalul anului, 2025, care a pus destule semne de întrebare, în ceea ce privește, modalitatea de aplicare în funcție de tipurile de produse și servicii, pentru că, reducerea de la, 3 cote la, 2 cote, a Mhm. presupus, mutarea unor categorii de produse sau servicii într-o altă, cotă față de cele pe care le știau și erau învățați cu anumite, reduceri pentru, zone specifice care nu s-au mai aplicat începând cu 2025. Și asta poate să aibă impact pe bugetul unei firme client. Da, poate să aibă impact în buget, Chiar masiv. e chiar masiv și, pentru că dacă ne gândim, aplicarea greșită a unei cote de TVA, odată duce la, colectarea eronată de TVA, care duce la rândul ei la, situații delicate în relația cu autoritatea fiscală, dar și, există și posibilitatea, să impacteze, prețurile. Pentru că dacă tu te califici, în mod, teoretic să aplici cota redusă de TVA, dar decizi din necunoștință de cauză să aplici cota standard, prețul are de suferit și, clientul este impactat în final, mai ales dacă vorbim de relațiile, business to consumer, unde consumatorul e cel care, va suporta costul integral, ce include și TVA-ul. Asta are un impact și în marja de profit, pentru că dacă tu, la rândul tău, ca, afacere, vrei să absorbi creșterea de cotă de TVA, astfel încât să nu se simtă în buzunarul, clientului tău final, aplicarea unei cote eronate afectează, marja de profit, pentru că Afectează buzunarul propriu, nu afectează buzunarul clientului, afectează buzunarul propriu. deci trebuie să Mhm. ne gândim, să planificăm bine ce buzunar afectăm și în ce și în ce Corect. cote.